Hei prieteni, ce faceți? Azi sunt cu fratele meu. El a început și el cu YouTube-ul. Ok, o să ne jucăm un pic de Minecraft. Fac o mică promovare. Lui Radu 2234. Uitați-vă. E un prieten de-al meu și la Costi Bogdan Costi, de fapt. Hai să începem. Ok. O să creăm o lume random. Haide. Fără speed-uri. Așa. O să mă duc și la vecina cu Colin. Că țeaua mea nu mă lasă în pace, mă linge pe degete. Ok, vă las până se încarcă lumea. Ok, am revenit. Off. Haide, mă dau pe o insulă fără lemn. Oare cât e jos? What? Ok, o să ștergem lumea asta, am decât un sugar. Au. Nu, s-a dus pe zâmbetei. Deci, fraților, ați văzut și voi, n-am niciun copăcel. Am decât sugar. Ok, hai. De jocul ăsta am învățat engleză. Când eram mică eram foarte pasionată de acest joc. Fratele meu stă aici și vorbește cu prietenii. Am înnebunit copiii. La mulți ani, numai cu la mulți ani! La mulți ani! Ca să trec... o să șterg lumea asta, nu prea îmi place. Dau lemn. What the fuck? What the fuck? Cât de șmecher! Ce crezi? Ce? Păi trimite un copil, are Alexandra, Da? are 19 ani. Aha. Și copilul are 15 ani. Și că, dar nu vrei să fim împreună? Uite-te și tu aici. Deci, te pup. Vrei să ne cunoaștem? Zi! Bă, mă lași în pace, ești copil. Ce nu înțelegi? Ce mai zici acolo? Ce nu înțelegi? Ok, eu o să mă dau pe peaceful, că mie nu-mi plac monștri. Salut lume. Stai așa. 3, 2, 1. O să filmezi și frații meu. Salut lume, sunt Irinel. Azi vom filma stand-off. Deci e Nu mai ține mâna în fața la cameră. cel mai șmecher joc shooter pentru Android. Da. Și să începem. Eu am un rang destul de mare. Am sergent. Am mai jucat Ok, camera mai devreme. Și m-am gândit să vi-l prezint și vouă. Dar mobizenul meu se închide. Ok, eu, frații mi filmează acum. Ok, eu mă duc să-mi iau lemn. Și ați văzut, ne arăta un sat. Cred că pe acolo e. Ia să vedem. What? Dă-te pe așa. What the fuck? Oh, Joacă stand-off, frații meu. nu știu că am lag, cu lag. I don't know, nu știu dacă s-a închis sau... Văd că sunt cam... Da. Oh! What the fuck? Mi-a rupt pe toată. Da, și pe bun. Nu? Frate, de mine nu.
Hai, băi, nu mai am glanțe. What the fuck? Am murit. Am luat un copățel. Exact. Yay. Calul acela și cupiuțul ăla l-am luat eu mai departe. Să vedem ce frumos se face când era mare. Ok, mă duc să iau grâne. Sunt fitele, frate, Grâne. Este grâne. Ok, am nevoie de grâne. Pentru căiuți. Băi, dar nesimțiții ăștia ia tot și mie nu-mi lasă nimic. Uite, un cartof. 2 cartofi. 3 cartofi. Cred că o spargem tot rândul. Ca pentru what the cartofi. fuck, ce acau are ăla, nu mă rupe. Ok, nebunii ăștia mi iau cartofii. Ne băgăm la antiteră. Respawn. Mamă, mi-a dat-o. Ok, am luat 2 Dar de ce cartofi. slupește mobilizionul de proastă calitate? Da, ție, pentru că tu ai telefonul mai ingenios decât al meu. Adică și al tău e mai praf și... Nu, și la prietenii mei merg. Nu mai țin. Nu știu de ce. Și Fucking aplicație, mai am 4 la viață și n-am glanțe și mă rupe. 2. What the fuck, 4 la viață? What the fuck, se întâmplă chiar acum în România? Și sunt cel mai tare de aici și mai am glanțe, trebuie să încarc. Wow, s-a spawnat ăsta lângă mine. Mi-a dat un glonț să mor, gata. Să vedem ce e fierărie. A dat fierărie. Ok, că aveam alege pe voi din continuare. Păi nici bine. Ăla fac bar. Așa. Bă, ce mi-a dat asta? Păi da, ăștia, fierărie ăștia nu au nimic prin căsile. Dezastru. N-au nimic interesant pe aici. Mi-a dat o neclipită în spate de Oh, nu, După cum vedeți, i-am pus lemnul pe jos. Ai grijă să nu pune steagul. Eu am jucat cu steagul. Trebuia să le iei steagul. În curând o să fac un challenge cu fratele meu. Cine mănâncă prima o portocală și o desface cu dinții. Am încercat asta cu o verișoară, cu un prieten de fapt. Ce căiluți! Să mă scuzați, mi-e somn. Uitați ce căluți frumoși! Oi, poate să ne viu. Dacă aș avea oi, pentru asta mă duceam eu în călătorie. Fuck you, man. Fără. Fuck you off, mă rupe. Haide, oițo, vină cu asta, scuzați-mă că o fac așa. E prima dată când filmez alături de fratele meu, care face o vară gălăgie cu stand-up-ul. Unde pleci? Vină încoacă, am nevoie de lănița ta. Deci avem aici un inclus. Avem aici o oiță care nu vrea să stea pe loc. Trebuie neapărat o sabie, când o să de față. Omor întâi această oiță pentru lăniță și pentru cărniță. Și pe această oiță care o să-mi dai și mie lăniță și cărniță, da? Știi că ai cum să... așa. Urât survival-ul. Hai! Oițo, hai! Hai, behehe, vino la mine. Nu se poate. Așa.
serviciu și de o LED. Ce are ăla? E hacker. Mare hacker. Uite un porcel. Porcelii mănâncă morcovi? Da, cred că da. Uite, o să iau pentru culoare. Da, când iau acao, nu mai ține. Ok, acum m-am pierdut de sat. Ui, fac. Drăguț. Uitați-l. Acum. Oh, mai trebuie o lăriță. Da. Deci, mobizenul meu s-a închis. Și tu vorbeai singur. Îmi pare rău, Căluț. Ah, uite! O oiță foarte drăguță. Oh, copaci. Uai, haide. Hai, oița mea, hai. Hai, vină, haide. Salut. Da. Hai să continuăm tot stand-up. Nu știu dacă se va închide iar. Dar sper să nu. Of. Eroare. Yay, trailerii! Sunt foarte răcit. Bă, unul se spate în cașca. Ta-ra. O să luăm făcuța asta de lângă o fierărie. Dacă se vede la voi, se vă răspunde tot în comentarii. Ok, prima dată că filmez cu fratele. Nu mă judeca. Să fie clar. Bine, am notat. Și se mișcă lag. De pe acest server. Ok, o să mă duc la minat pentru că îmi trebuie neapărat cărbuni. Ok, iau așa să vedem frate de unde fac eu rost. Asta e bug. Frate, nu mai zic o dată, joacă-ți Da, stand-off. Pe canalul o să aveți canalul lui în descriere, să nu uitați să vizitați descrierea. Ce mă bucuram! Văd că nu știu să mă uit. Și mie tot la fel. Că se mișcă foarte lăguit. Nu? Ah! Ori de la facecam. Cred că da. Nu știu dacă se va vedea așa pe filmare. Ok. Frate. Toți hackerii nu mai patata. Ok, trebuie să mă duc acasă, dar tot sunt pe peaceful și mi-e frică. What the fuck? În curând o să dau și pe normal. Dacă și jucați stand-up, ar fi și mie cum să mă urc acolo sus. Unde? E unul sus de la mapei. Ați auzit, da? Ok, m-am pus la culcare pentru că vreau să fac cărbuni de lemn. Așa, m-am trezit. Mă scuzați, mi-e tare somn. Făceam un buton. Wow. Of, trebuie să mă duc. A uitat tot. Drăguț.
Ok, mă duc în toate încăperile în casă. Pe ușă. Uitați aici în... Deci... Uite. Ăla, Iisus acolo cu AVP-ul și ne ia pe toți. Uite-l, uite-l. O basă dacă o să mor. Ok, o să mă duc în fiecare căsuță și să iau torțele. Ne vedem după aceea. Am zis, ne vedem.